Doamne, haos. Pare cea mai vizitată atracție din China. Nu știu dacă am mai văzut vreun loc mai aglomerat decât ăsta vreodată. A fost construită pentru a proteja mormântul primului împărat al Chinei. Ideea principală pe care putem să o extragem atunci când ai ocazia să faci ceva măreț, mi se pare spectaculos cum au reușit să pună în valoare toată această moștenire istorică. O experiență 100% autentică aici în China. Foarte, foarte de treabă oamenii pe aici, parcă te simți că pleci la familie din vizită. Chiar e un moment inedit în care oamenii vor să-și facă poză cu noi și asta ne bucură foarte mult. Uitați-vă cât de lat este zidul și ușor înclinat. Vă explic și de ce. Ghidul ne-a asigurat că odată ce încheiem și cu vizita acestui loc, vom fi văzut cele mai importante 3 atracții de aici din Xi'an. Cea mai bine păstrată pagodă de cărămidă a fost în India, pe jos. Toată lumea știe cartea, toată lumea cunoaște acest călugăr. Atenție, vine mâncarea. Eu cred că a fost făcută de niște extraterestri, livrat direct din spațiu. Avem aici, am avut 2 feluri de mâncare, ne-a costat masa asta. Salutare, oameni buni și frumoși din Xi'an. Nu puteam să venim aici fără să vedem faimoasa armată de teracotă. Atât de faimoasă încât îi se spune neoficial și cea de-a 8-a minune a lumii. Acum așteptăm să vină ghidul, să ne povestească mai multe. Bine, o să vină... A venit! Hello, ghid! Hello! Hello! I'm the guide. We were talking about you. Welcome to Xi'an City. Șeșe Yeah, I heard that. Yes, me. Nice to meet you. and Alex. Yes. Thank Tare, you. uite, chiar a venit să ne ia cu microbuzul din fața hotelului. Morning. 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 When I was working as a guide at that time also, the pollution was super bad. Sometimes in winter we cannot see the sun for 20 days. But nowadays the environment is much. So many around us, there are so many apartments, guys. Look around here. Urbanization rate is 70%, almost close to 70%. Then that means back to 30 years ago, people from 19... Am ajuns acum la armata de teracotă și uitați-vă ce haos e. Ghidul pe drum ne-a spus că acum e o perioadă mai puțin aglomerată, dar la fel de bine ne spunea că standardele noastre sunt diferite de cele ale chinezilor, adică ceea ce pentru el este puțin aglomerat, pentru noi tot o să fie super aglomerat, așa s-a exprimat. E plin de autocare în parcare, da. Noi suntem aici cu grupul, deja cineva și-a uitat un telefon, trebuia să plecăm, dar așteptăm șoferul. Din categoria lucrurilor interzise aici, am găsit câteva ciudățenii, am putea spune, la care nu ne-am fi gândit până acum. De exemplu, cine ar fi putut veni la el cu, de exemplu, un zmeu sau un pistol cu apă sau police equipment? Mă gândesc că poate totuși este un pistol real, dar n-au știut, nu știu, au folosit un pistol cu apă. Cu arcul n-ai voie, cu ciocanul. Dar cine știe, poate a rămas ciocanul de la vreo lucrare. Vrei să te apuci aici de treabă. Armata de teracotă a fost construită pentru a proteja mormântul primului împărat al Chinei, împăratul Qin, cel care a dat naștere primei dinastii a Chinei și cel care a unificat China pentru prima dată în secolul III înainte de Hristos. Conform credinței chineze, după moarte urmează o altă viață. Deci împărații se pregăteau din timpul vieții pentru moarte, așa încât împăratul avea nevoie și în următoarea viață de armata sa. Acum am intrat în hala numărul 1, unde putem să vedem armata de teracotă. Soldații. Da, sunt foarte frumoși soldații, vedem mai Ăștia mulți sunt? naturali. Uitați-vă ce nebunie e aici, câți oameni. Deci este o adevărată luptă să ajungi să faci o filmare. Dar o să reușim. Ce e foarte interesant este că această armată a fost descoperită complet întâmplător. În anul 1974, deci acum puțin peste 50 de ani, niște fermieri săpau o fântână și au găsit primele fragmente de teracotă. Până acum au fost găsiți peste 8.000 de soldați, însă o mare parte a sitului este încă neexcavată. Arheologii preferă să aștepte tehnologii mai bune pentru a putea conserva piesele fără să le deterioreze. Nu știu dacă am mai văzut vreun loc mai aglomerat decât ăsta vreodată, sincer. E teroare, e teroare. Deci stai la coadă să te uiți. Doamne, haos și gălăgie. Vă povestim mai multe afară, că aici nu avem nicio șansă. Pare cea mai vizitată atracție din China. Baza e că ghidul ne-a spus că astăzi e chiar liber. Cred că s-a înșelat, la un moment dat a făcut upsi sau ceva. Ne face prezența number 2. Și ne creează un pic de claustrofobie holul ăsta, pentru că uitați-vă cât de mulți oameni se înghesuie aici și câți mai vin și, Doamne Dumnezeule, adică
Noi vrem să vă arătăm realitatea de aici ca să aveți niște așteptări destul de realiste în ceea ce ține de vizitarea acestui loc. Și nebunie pe aici. Am prins un grup de elevi. Deci e ceva de nu se poate. Adică trebuie să vii cu multă răbdare, să nu te grăbești, pentru că devine o luptă de supraviețuire. Sper că n-am pierdut-o pe Yasmin pe acolo prin spate, pe care îi cam mâna. Și reușim să avansăm ușor. Acum pot fi vizitate 3 hale principale. Prima este cea mai spectaculoasă, cu mii de soldați aliniați în formație de luptă. A doua adăpostește diferite tipuri de războinici și cai, iar a treia, cea mai mică, era probabil centrul de comandă al armatei. Și poate cel mai fascinant lucru este că nu există doi soldați identici. Fiecare are expresii și trăsături diferite, ceea ce face experiența și mai impresionantă atunci când îi vezi cu ochii tăi. Eu sunt impresionat de dimensiunea acestor statui. Din câte am înțeles, nu puteai să ajungi în armată decât dacă avea o anumită înălțime. Și ceea ce este foarte interesant este cât de impunătoare sunt. Adică odată ce stai în fața lor, chiar ai o senzație de dominare pe care ți-o creează. Uitați-vă puțin, stă în fața statuii, bine, are și un piedestal pe care stă, dar cred că era cam cât mine de înălțime. Mai înalt nu cred că era. În mână soldații țineau de obicei o armă, săbii sau sulițe, care erau reale, nu erau făcute din teracotă, iar în timpul Revoluției Țăranilor, acestea au fost furate și utilizate în scopul de război. De aceea toate statuile nu mai au armele originale în mână. Partea foarte interesantă este că statuile erau colorate, vopseaua fiind realizată din elemente naturale și toată asta conferea un element de realitate și mai mare. Uitați-vă cât de frumoase erau. Chiar este foarte important că au putut să le conserve și în stadiul acesta să putem să înțelegem mai bine cam cum arătau. Uite, Yasmin a avut o remarcă foarte interesantă aici, că ei sunt destul de micuți, așa, mărțoage, putem spune. Nu erau de o statură foarte mare și asta se întâmplă pentru că în acele vremuri ei nu aveau încă cai pe care i-au importat după aceea din Asia Centrală. Deci erau niște căluți, să spunem așa, dar nu erau cei mai mari pe care puteai să-i folosești, mai ales în lupte sau în acoperirea unor teritorii vaste. Acesta este un general și putem să ne dăm seama de asta după coafura pe care are și mai ales după acest ornament pe care îl purta pe cap. Însă pe mine ceea ce mă impresionează cel mai mult e modul în care își ține mâinile, parcă îndeamnă la forță, dar gândită, cumva așezată, vedeți cum ține palma așa în jos. La fel, foarte înaltă și această statuie, însă vedem, cred că are cel puțin 1,80 m. Stăteam noi acum și ne gândeam în timp ce vizitam cum împăratul acesta a gândit și a făcut armata de teracotă pentru viața de apoi. Dar s-ar fi gândit el oare că în viața de apoi noi, cei care venim după, o să fim aici, o să admirăm tot ceea ce l-a făcut și o să fim atât de uimiți de această realizare? Ghidul spunea că acum 2000 de ani noi nu existam, iar peste 2000 de ani noi nu o să mai existăm, dar cel mai probabil armata de teracotă încă o să fie aici. Și ne întreba oare noi îi privim pe ei sau ei ne privesc pe noi. Vă dați seama câte văd soldații zi de zi, câți turiști și câți o să mai vadă? Cam asta este ideea principală pe care putem să o extragem din vizita de astăzi. Și anume că e foarte important să te bucuri de fiecare moment pe care îl ai în viață, iar atunci când ai ocazia să faci ceva măreț, să o faci. Aici este fermierul care a descoperit, evident, de întâmplare soldații de teracotă. Noi zicem că e un pic cam ciudat că omul stă în fiecare zi aici să semneze cărți și să vadă vizitatorii. Nu știu, n-am înțeles dacă îl vizităm. Chiar mergem să-l vizităm pe el? Nu știu, suntem chiar curioși să vedem dacă îl găsim aici pe domnul exemplar original. Ni hao. Incredibil, deci aici este domnul, stă zi de zi, vă dați seama. A devenit un personaj foarte important în istoria Chinei, pentru că era descoperit toată această zonă. Îți dai seama ce noroc a dat peste el? Mai e oare fermier acum sau nu cred că e E autor acum. Da? Nu știu dacă neapărat e un noroc, pentru că el stă zi de zi, dacă ar vrea să facă ceea ce noi facem, cum ar călători? Cred că și el vacanță, nu? Da. Deci avem această fericită ocazie să-l întâlnim. Uite, apropo de asta, mie mi se pare spectaculos cum au reușit să pună în valoare toată această moștenire istorică. Și dacă mă întrebați sincer, asta este un mare beneficiu pe care îl capeți aici în China, și anume că nu lasă nimic la voia întâmplării și dacă descoperă orice, oriunde, nu mă refer numai aici, ci în general, știu să pună totul foarte bine în valoare. Aici am eu o mică mâhnire, pentru că în țara noastră frumoasă, deși avem o grămadă de lucruri de arătat lumii,
nu ne ocupăm și la noi Ministerul Turismului am senzația că nu prea există, cel puțin în ultimii ani n-am auzit să facă niciun fel de comunicare, de evenimente sau de lucruri prin care să fim și noi mai cunoscuți în lume. Ce vă spuneam mai devreme, uitați-vă și aceste zone cum sunt dezvoltate, mă refer aici la construcții, cum arată, statuile, aici poți să intri, să vezi spectacole, să vezi proiecții. La fel și acolo. S-a dezvoltat aici un întreg complex comercial unde poți să vii și să admiri lucruri, să mănânci. Adică asta înseamnă o dezvoltare făcută cu cap. Uitați-vă puțin ce e aici. Uite și acest comerciant ce zmeie vinde. Wow, uite-te cât de lung e firul. E impresionant, foarte drăguț. Ce? 20 de yuani era zmeul ăla atât de mare. Dar n-aveai voie cu înăuntru, asta era chestia. Ai voie la, știi cum, la ieșire. Da. La ieșire știe ce să-ți vândă. Îți băga în cap de la intrare că n-ai voie și atunci noi am tot rămas cu ideea asta, dar de unde-s meu, de unde-s meu? Și la final vezi meu și te tentează. Păi da. Acum mi-am dat seama de ce în clipa în care am auzit de teracotă, în gândurile mele așa s-a răscolit ceva. Păi da, domnule, noi în România, ce facem noi cu teracota? Eu mi-am amintit de sobele noastre de teracotă, alea de pe vremuri. Eu cu așa ceva am copilărit și puneai o cană așa mare pe sobă, ca să degaje apa din ea, da? Ca să fie umiditate în cameră, că altfel te trezeai dimineața uscat tot. Tu ai prins sobele de teracotă? Poate, dar nu știu. Eu cred că și în ziua de astăzi fac o treabă excelentă. Bine, recomandarea din câte știu este neapărat să cureți coșul, că dacă se înfundă, e mortală treaba. Deci asta ceva super random. Te-ai gândit tu să le respui oamenii, să le amintești să-și curețe coșul? Deci curățați-vă coșurile dacă aveți sobe de teracotă. Reclamă. Am ajuns în ograda ghidului, ne-a adus la părinții lui să luăm prânzul aici. Și chiar suntem foarte curioși că s-a laudat o grămadă cu ce se gătește. Ia să băgăm așa ochiul aici în bucătărie. Ni hao. Ni hao, ni hao. Hai că e bine. Gata mâncarea. Ni hao, ni hao. Ghidul s-a laudat că aici a mai mâncat și formația Blur. Wow, suntem și noi parte din data viitoare o să se laude cu noi. Exact, o să zic că aici au mâncat cei de la un an cu un ghiozdan. Uite, a pus masa aici, frumos, ne dezinfectează, masă rotundă, ni hao, ni hao. Hai că e bine. Suntem la masă aici, nu prea putem să întoarcem foarte mult cadrul ca să nu deranjăm, dar trebuie să ne mișcăm rapid, că colegii noștri de masă au început să basculeze masiv. Noroc că am reușit puțin să filmăm la început preparatele. Mai că uite, pe aia nu ia nimeni, dă-mi și mie. Ia să luăm asta. La verdeață nu se înghise nimeni. Am prins și noi ceva. Avem și noodles, niște vinete, orez. Să spun ție din astea? Da, arată bine, arată bine. Nu pot să le pun, frate. 很好吃, adică foarte bun. Mâncăm sănătos, se pare, astăzi nu o să avem carne. Oh. Și o adevărată provocare să pui noodles și ăștia foarte lunecoși în farfurie. Dar e o experiență autentică. Domnul ne explică că așa se mănâncă aici la țară, unde suntem la el, de unde s-a născut, de unde a trăit domnul. După care s-a mutat la oraș, ne-a explicat. Asta este evoluția aici în China. E important, dacă te naști la țară, să evoluezi înspre oraș. Hai că ne-am plâns degeaba, ne-a adus și niște pui cu... Ce ai zis, iubire, că aici sunt rădăcină de lotus. Rădăcină de lotus, mamă, simt cum mă întineresc când mănânc așa ceva. Super delicios. Iar mi se disa de mine că eu la zonele istorice nu prea stau așa vorbesc. Dacă îmi vine vorba de masă, nu mai tac. Foarte interesantă rădăcina aceasta de lotus. Mai bine. Arată ca un pepene. Da. Pepene sau castravete. E bună. Și la gust e o combinație între pepene și castravete. Super delicios. O masă chiar bogată. Și a venit acum niște porc, 100% porc. Foarte bun. Oricum, o masă super îmbălșugată și multă diversitate. Ne tot surprinde mai bine ceva, noi zicem, ok. Da. Au mai venit acum niște muguri de fasole, cred că sunt ăștia. Mamă, de ce bine arată. Merg la fix cu porcul. Toate preparatele au foarte multe legume și puțină carne, adică e interesant. Deci puțină carne găsești în toate, dar mai întâi trebuie să-ți mănânci legumele ca să o descoperi. Avem de învățat de aici în China cum să mâncăm sănătos. Domnul este bucătarul, responsabil pentru tot ce s-a întâmplat aici. Masa încă este înbelșugată, dar mai ducem. Your father gonna say something to you. Okay. 欢迎你们来我们家做客。 He welcome everyone come to visit our home.
希望你们在这里能感觉到家的舒适和自在。Wish at this moment you're feeling very relaxed, feeling that you're at home as well. 今天我和老伴儿 We prepare the food for you and hopefully you'll enjoy it. 期待你们下一次再来我家做客。 By any chance in the future time, welcome visit our home again. Yeah, okay, tomorrow. Deci dacă 祝 participăm 你 la 们 asta 旅 expedition 程 de 愉 venit. 快，一路平安。 Wish you will enjoy your trip in China and have safe travels. Thank you, Șeșe. Ghidul ne povestea că el mereu aduce aici tururile și că asta e foarte bine pentru părinții lui, pentru că ei nu au loc de muncă și îi ține în formă activitatea asta. Se bucură, uite, să interacționeze cu oamenii. Chiar frumos. O experiență 100% autentică aici în China. Ne-a plăcut foarte mult să luăm prânzul aici la familia ghidului. A fost o experiență în sine pentru că am încercat o grămadă de feluri de mâncare, am interacționat și cu ceilalți oameni, că până acum n-am avut timp. Da, ne-am făcut și prieteni. Da, și ne-am simțit parte din familie, am cunoscut familia, chiar a fost foarte drăguț. Partea asta cu masa a fost inclusă în turul de astăzi, pe care noi l-am rezervat de pe Get Your Guide și o să vă lăsăm link-ul în descriere, aveți și un cod de discount dacă rezervați în aplicație. Lăsăm aici. Și turul continuă. Acum avem partea a doua. Ceșe, baba, la revedere, la revedere. La revedere. Foarte, foarte de treabă oamenii pe aici. Parcă te simți că pleci de la familie, din vizită. Uitați-le voi cât de adorabili sunt. Ce. Chiar m-a impresionat vizita la oamenii ăștia, sincer vă spun. Deci, parcă mi-a părut rău când am plecat. Au zis că putem să mai venim. Noi mâine suntem aici. Și că sunteți bineveniți oricând la noi acasă. Noi mâine aveți ceva de mâncare? Am ajuns acum la zidurile orașului vechi și acum urmează să urcăm pe zidurile cetății. Trebuie să fim în formă fizică foarte bună, că sunt ceva trebuie până sus. Suntem acum pe zidurile orașului vechi, care au fost construite acum 700 de ani. Acestea au o lungime de 14 km și 4 porți de intrare nord, sud, est, vest. Aceasta este poarta estică, care este o poartă dublă. Ce înseamnă asta? După cum prea bine puteți vedea, era o intrare pe acolo și în centru era această piațetă. Dacă inamicii intrau pe una din aceste porți, ajungeau în această curte interioară unde, surpriză, în aceste clădiri erau arcașii care trăgeau și eliminau inamicii. Uitați-vă cât de lat este zidul și ușor înclinat în partea dreaptă. Să vă explic și de ce. Lățimea, în primul rând, era necesară pentru a fi un spațiu foarte greu de penetrat, foarte greu de accesat. Vă dați seama că trebuia să urci pe el, trebuia să-l parcurgi ca să poți să ajungi în alte zone și asta era destul de dificil pentru că aici vă gândiți că puteau să circule o grămadă de ostași, de garnizoane. De ce este înclinată această zonă? Pentru că interiorul zidului este făcut din lut, iar în partea aceasta în dreapta este drenajul, după cum prea bine putem vedea aici o gură, da, pe unde se scurge apa, da, pentru că cel mai mare inamic al zidului este apa. Și drenajul ajută la degajarea apei ca să nu fie distrus în timp. Aceste pavaje pe care le vedem aici cu piatră au doar scop decorativ. Clădirea pe care o vedem aici este clădirea comandanților, iar ghidul ne-a povestit un lucru foarte interesant la care nu ne-am fi gândit, și anume că gradul unei clădiri este determinat de numărul de animale pe care le găsim pe acoperiș. În cazul de față vedem 7 animale, iar numărul maxim este de 10, acela fiind rezervat clădirilor împăraților. De exemplu, o să întâlnim 10 animale pe acoperișurile Palatului Interzis din Beijing. Doamne, deci ce se mai distrează pe aici copiii, au venit o grămadă de fetițe să facem poze împreună. Nu prea știu ele engleză, probabil că au o colecție mare de fotografii cu străini. Da, sunt simpatici, adică am făcut poză cu toate. E de apreciat și faptul că regimul de înălțime al construcțiilor din această zonă este unitar, adică după cum prea bine putem vedea, aici este nivelul zidului, iar acolo sunt niște construcții foarte, foarte frumoase. Uite, sunt și biciclete astea duble pe care le poți folosi să te plimbi pe aici. Uitați-vă cât de frumoasă este estetica acestui oraș. Toată stima și respectul pentru modul în care au construit orașul vechi, cum a fost conservat aici, dar la fel de bine cum a fost dezvoltat orașul nou, care ghidul ne spunea că acum 700 de ani aici era practic zona agricolă, da? Erau câmpuri pline de orez. Aici puteți să veniți să vă închiriați o bicicletă, pentru că vorba aceea 14 km nu-i parcurgi chiar atât de rapid la picior. Haideți să vă mai povestesc ceva interesant. Vedeți, acolo este un turn, da? Acolo este alt turn.
Aceste turnuri erau amplasate la 120 de metri unul față de altul și în exteriorul zidului. De ce? Pentru că un arcaș putea să tragă o săgeată care merge 60 de metri, dar nu putea să o tragă până la 120 de metri. Deci, faptul că arcașii de acolo trăgeau 60 de metri până la jumătate distanței, iar arcașii de acolo trăgeau și 60 de metri ca să acopere cealaltă jumătate a distanței, asta făcea ca toată această suprafață să fie perfect acoperită și orice fel de invadator să nu poată să scape de ploile de săgeți. Ei, acum jos se dansează, oamenii se distrează, evident trăim alte vremuri, dar uitați-vă un pic că suntem undeva cam la etajul 3-4, cam așa de mare era înălțimea. Hello. Hello. Okay. My friends want to take a photo. Okay. Iasmin este Where vedeta you want? locală, fetele vor să-și facă poză cu ea. Thank you. Welcome. Okay. Că uite ce drăguț, deci chiar e un moment inedit în care oamenii vor să-și facă poză cu noi și asta ne bucură foarte mult. Hai că uite, voia să-și facă și fata. Ia. Okay. With me or with her? We together? Together? Two. Okay. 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 Hai că mai avem Hai. o nouă tură de fotografiere. Oricum e foarte Toți? tare că totul se Unde? întâmplă Where? aici așa în mod direct. Ok. Copiii au venit după noi să le facem take? poză. Ok, picture, ok? Zi tu că n-au fost simpatici copiii. mamă, Uite ce ce râd se acum. bucură, mamă, postează acum pe socialele de aici, că ei nu folosesc Instagram sau Facebook. Mamă, Probabil că deci suntem vedete pe aici, cine știe. aveau emoții să vină la noi, îți dai seama. Da, erau destul de rușinoși. Da, ne bucurăm foarte mult să simțim emoția oamenilor, pentru că noi vedeți că vrem să relatăm așa niște fenomene istorice, să ne ancorăm în trecut, dar până la urmă trebuie întotdeauna să fim prezenți și să vedem noile generații, că aici sunt niște copii care cred că au ieșit de la școală acum, care se bucură să ne vadă. Totul se întâmplă într-un ambient sonor foarte interesant, pentru că în jurul nostru se aude muzică care seamănă cu manelele, însă nu sunt manele, ci aici, culmea, o să simțim niște ritmuri destul de orientale și, nu știu, ai văzut că oamenii dansau pe aici prin zonă? Da. Foarte, foarte interesant. Deci dacă erai dușman și erai prins în curtea asta, aveai o foarte mare problemă, că tu credeai că ai spart poarta aia și că ai intrat, dar surpriză, ajungeai în piațeta asta unde uitați-vă un pic de jur împrejur cât de înalte erau zidurile și de acolo, Doamne, deci mi se face pielea de găină gândindu-mă cum curgea ploaia de săgeți înspre tine și la fel și de acolo, da? Deci era gândită ca fiind o capcană această zonă. Și fiți atenți ce interesant, ghidul acum ne povestea despre acest copac. Eu m-am uitat mai bine și văd că este un salcâm, vedeți că are florile de salcâm. Și mi-am amintit eu când eram mai mic așa că mama îmi făcea un fel de prăjitură, un fel de clătită din florile de salcâm. Și ce credeți? Au și ei aici același tip de clătită, același tip de desert. Mi se pare incredibil. Cum adică în România și în China se face același desert din floarea de salcâm? Am ajuns acum la pagodă. E foarte aglomerat, deși e destul de târziu. Uitați ce bilete drăguțe am primit. O să le folosim ca semne de carte. Ghidul ne-a asigurat că odată ce încheiem și cu vizita acestui loc, vom fi văzut cele mai importante 3 atracții de aici din Xi'an și ne-a recomandat acest tur și vi recomandăm și noi tuturor celor care aveți puțin timp aici. Deci, ca o recapitulare, am văzut Armata de Teracotă, zidurile orașului vechi, iar acum suntem la templul Dacien, unul dintre cele mai importante temple budiste din China. Este construit în anul 648 și a fost construit de către un împărat pentru a-și onora mama. Da, foarte se frumos, mai numește Thanksgiving Temple.
Exact, Templul adică templul, mulțumirii. mulțumirii. Da. Din ce am reținut, el seamănă foarte mult cu orașul interzis, mă refer aici la elementele decorative. Este acest dragon pe zona centrală și mi-l amintesc perfect cum l-am văzut și noi în zona orașului interzis, era peste tot pe trepte. Aici avem și aceste statuete cu rol protector, da, înainte de a face accesul în templu. Și hai să vedem, pentru că văd că e foarte multă lume acolo, va trebui să vorbim un pic mai încet. Deci este un templu care e utilizat zi de zi de către localnici și chiar asta ne bucură foarte mult să putem să accesăm zona asta fără să avem niciun fel de interdicție. Pe vremuri nu putea accesa acest loc, fiind deținut cumva de împărat, dar acum, da, toată lumea poate să vină aici. De asemenea, ne povestea ghidul despre cele 4 mari religii de aici din China: budism, taoism, islam și creștinism. Dar la fel de bine ne spunea că oamenii nu prea mai practică, însă ăsta este unul dintre locurile în care putem vedea oameni care își pun totuși dorințe și da, apreciem. Thank you! De aici putem să luăm bețișoare gratuite. Bine, noi am avut intrarea inclusă, deci se plătește un bilet. Am luat aceste bețe, sunt 3 la număr, unul este pentru cer, altul este pentru pământ și unul este pentru umanitate. În clipa în care le aprindem, le vom închina în cele 4 orizonturi, adică nord, sud, est, vest. Și cred că între timp am prins și rugăciunea călugărilor care sunt la interior, însă forțele de ordine fac semne destul de intensive să nu-i filmăm, așa că o să fim destul de discreți. În acest templu budist există și o zonă taoistă. Din nou, ghidul ne spunea că aici religiile se împletesc foarte armonios. Am înțeles că aici majoritatea statuilor sunt luminate, ceea ce înseamnă că sunt într-un fel deținute de anumite familii care ar fi donat suficienți bani încât să aibă o statuie care să le aparțină. El ne spunea că mai sunt câteva care pot fi achiziționate și care nu sunt luminate, dar nu știu, din ce observ eu, toate sunt aprinse. Wow, cât de grandioasă e! Pagoda asta are 64 de metri și 7 etaje. Este cea mai bine păstrată pagodă de cărămidă de aici din China și are peste 1300 de ani vechime. Nu o să urcăm în ea pentru că ne-a spus ghidul că nu e nimic interesant înăuntru, însă pe vremuri oamenii urcau până sus deoarece era cea mai înaltă clădire din oraș, vă dați seama. Dar în ultimii 20-30 de ani orașul s-a dezvoltat atât de tare încât e greu să mai găsești clădiri mai mici decât pagoda asta. Curtea aceasta interioară în care suntem acum este dedicată unui călugăr budist foarte celebru aici în China, nu numai pentru practicile sale budiste, dar și pentru faptul că a scris o carte care se numește Journey to the West, adică expediția către vest, pentru că acesta a fost în India pe jos acum 1000 de ani, a plecat din China cu scopul de a învăța scripturile budiste direct de la sursă. A făcut 4 ani pe jos până în India, a stat acolo 10 ani, s-a întors, s-a mai făcut 3 ani pe drum, iar ulterior 17 ani i-a luat chiar în acest templu să traducă acele scrieri. Am înțeles că această carte scrisă de el se studiază în școli și că dacă te întâlnești cu un chinez și îl întrebi dacă a auzit de această carte, cu siguranță a auzit. Toată lumea știe cartea, toată lumea cunoaște acest călugăr, de aceea au închinat această piațetă.
greu. Ni hao, ni hao. Ni hao. Am venit într-un loc interesant să mâncăm și ce? Mi-a spus Iasmin că e o chestie foarte, foarte tare care se petrece aici. Uite, e mâncarea pe sus. Ah, Farfurii tare. zburătoare. ok. Mergi după doamna cu urechiușă. Mamă, s-a cam lovit mașina. Ia să vedem dacă avem și meniul în limba engleză. Ah, l-avem, deja e gata tradus. Aha, aha. Doamne ne face aici instructajul cum se face comanda. Și uite, de aici poți să iei apă, dezinfectant, ok. șervețele. Dar toată fantezia este, Ok. în curând o să o descoperim împreună. Totală experiența asta în care pe serpentina asta ar trebui să coboare mâncarea. Da, în niște farfurii zburătoare, OZN-uri. Meniul e foarte vizual, pe tabletă. Nu au foarte multe preparate, deci văd că e o singură pagină pentru fiecare tip de mâncare, salate, legume și așa mai departe, dar prețurile sunt destul de accesibile. Deși restaurantul are un concept interesant și ar fi putut să fie prețuri mai mari. Ia să vedem, uite, un hamburger 48 de yuani, un orez thailandez cu fructe de mare tot 48 de yuani. Chiar accesibil. Ia uite, pentru pofticioși am găsit și pizza. Mă întreb dacă arată la fel de bine și în realitate. Văd că prețurile sunt plafonate pe la 48 de yuani, asta e cel mai frecvent întâlnit, dar astea mai speciale sunt la 68. Asta cu prosciutto și trufe. Ia. Mamă, dacă nu nimerești ăsta, îți cade direct în cap de pe orbită. Oh! Atenție la mână! Și atenție, vine mâncarea direct din spațiu. Eu cred că a fost făcută de niște extraterestri foarte pricepuți. Nu e a noastră, că noi doar ce am comandat. Oamenilor ălora le erau oare atât de foame sau pur și simplu vor să vadă orbita asta în acțiune? Cred că... Hop, ai plecat. Pa! Bine, cumva așa au scăpat de angajați, îți dai seama. Plus că au angajat în bucătărie oricum extraterestri, adică... Fără carte de muncă. Da. Foarte tare ideea, foarte tare concept. Adică, până la urmă, noi de când am intrat în restaurant, au fost doar două fete care ne-au condus la masă și e bucătarul, iar restul... Nu știm dacă bucătarul nu va fi un robot pe bune, că nu știm. Nu prea îl vedem, nu știm ce se întâmplă în bucătărie. Hai, Bire, ia mâncarea până nu pleacă înapoi în spațiu. Opa! Hai că arată bine! Rezistent vasul ăsta, da? Da. Și acum, ca să plece nava spațială la locul ei, cred că trebuie să apăsăm aici pe buton și s-a dus. A plecat pe gol. Ar fi putut să meargă și ea ceva, să iau, nu știu, un vas murdar, să-l ducă la bucătărie. Livrat direct din spațiu, avem aici orez cu vită și trufe. Arată foarte bine, îmi place că e un bob așa mai mare, și are și picios, legume, da, porție destul de mare. Așteptăm și pizza, dar de fapt nu mai așteptăm, că ne e foame și ne băgăm direct să gustăm orezul ăsta. Vine pizza, vă zicem cum e și pizza. Hai, puneți acolo un farfuriuță. Îți spun eu? Da, chiar ai dreptate, să știi că e foarte generoasă porția. Păi vine de departe, nu putea să-ți dea așa puțin. Și noi venim de departe, mi-e o foame de nu poți să-ți dai seama. Gata, iubire, mulțumesc. Cum mai gata? Și ție, Hai că spun și gata. cu trufe, și cu trufe. Hai, pune și cu trufe. Excelent. Nu cred că e vită asta. Asta nu e vită. Dar ce? Cred că e un fel de ou și vita e doar prin orez. Da, e dreptate. Deci eu am crezut că deasupra a venit cu o bucată de vită, dar nu, cred că e ou sau tofu. Da. Vita e făcută bucățele. Da. Am zis că fiind în spațiu, Mâncăm ne livrează mâncare... ultima tehnologie și carne din aia procesată în laborator. Exact, da, nu. mâncăm după zmonauții, știi?
Ei mănâncă, din ce am înțeles, tuburi din astea cu arome. Exact. Hai să gustăm. poftă bună. Ia. Are gust și de vită și de trufe. Nu. Nu mă Și e dezamăgit. ribicios. Ia gustă vita, e foarte bună. Nu? Ia, opa. Pizza ne-a adus Pizza a venit de pe pământ. A stricat momentul. Da, oricum pizza nu e cum arăta în imagini. Orezul chiar e foarte bun, sincer. Eu totuși mă bucur că e ok mâncarea și e mâncabilă, pentru că genul ăsta de atracții pot fi capcane pentru turiști uneori. Da. Pizza am luat-o noi ca să nu o luați voi, da? E un fel de lipie arsă, foarte arsă, dar are vită și pesto deasupra, niște brânză. Este ceva ca să nu zici că n-a fost. Am experimentat și noi, dar în general nu luăm mâncare europeană în Asia, pentru că poți să ai surprize de genul ăsta. Totuși, eu cred că la gust o să fie bună, dar nu arată ca o pizza. Pe principiul ce știe țăranul, ce e șofranul, ne scuzați, dar putem să fim autoironici. Această chestie de aici, de fapt, era foie gras. Eu am crezut că e ou, prima dată am crezut că e vita, după aia că e vită procesată în laborator, după aia am zis nu, e omletă sau tofu. Și când am gustat, avea gust de icre, nu știu, nu-mi dau seama. Până la urmă am întrebat ce era foie gras, da. Da. Sincer vorbind, este un fel de mâncare destul de pretențios, adică... Pateu am mai mâncat, dar foie gras nu am mâncat. Și eu am crezut că sunt destul de asemănătoare, dar nu, chiar m-a uimit. Da, adică ai trufe, ai foie gras, ai aici pizza cu niște Pesto fâșii și de vită, gras, adică... Da, meniul e de lux, așa, da, e pretențios. E pretențios. E venit parcă de pe altă planetă. Ce? Am primit cadouri. Ne-a întrebat cum a fost mâncarea și dacă îi spuneam ceva de rău, nu cred că ne dădea, că de aia ne întreba mai întâi și ne-am zis bun. Și uite ce am primit. Foarte drăguț. Da. La modul ursuleții spațiali. Da, ursuleții spațiali. Oamenii știu să se marketeze foarte bine, că asta mă uitam și cu Iasmin. Modul în care arată restaurantul, felul în care ești servit cu tableta și cu toată treaba asta, cum comanzi. Da, ne-a plăcut că avem apă nelimitat, apă călduță cu lămâie, pentru că ei beau apă caldă și când e cald afară, să știți. Ceea ce e bun pentru sănătate. Da, de asta nu ne-a presat să mai comandăm nimic de băut, deci nu ne-a crescut bugetul. Da. Foarte, foarte frumoasă experiența, iar cu treaba asta chiar ne-a câștigat. Dar ce e? Un fel insignă, nu? Nu știu, e ceva drăguț. Sau magnet, da. Un suvenir. Pe noi ne-a costat masa asta 60 de lei. Am avut 2 feluri de mâncare, n-am comandat băuturi, așa cum spuneam, am avut apă, dar mi se pare un preț bun, mai ales că suntem în incinta unui mall, locația arată cum arată, e o experiență în sine. Deci, exact. Da. Am avut deci 2 feluri pretențioase de mâncare. Am avut foie gras, am avut trufe. Am avut vite. Am avut de toate, adică chiar bine zic eu la 60 de 2 persoane. Am ieșit să ne plimbăm, să vedem puțin care mai este atmosfera după lăsarea serii și am ajuns într-un cartier, zicem noi, al artiștilor, foarte, foarte liniștit de altfel, unde oamenii își văd în tihnă de treaba lor, meșteresc pe acolo tot felul de lucruri de artizanat, ba scriu, ba pictează, ba fac diverse lucruri de manualitate. Și este o atmosferă foarte interesantă față de tot vacarmul pe care l-am văzut în alte zone ale orașului. Hai să sperăm că nu deranjăm pe această doamnă. Uite, pictează ceva, vezi acolo? Desenează. Da, desenează mai degrabă. Ni-hao. Foarte, foarte drăguță, doamnă. La fel și aici, deci fiecare își vede în liniște. Uite, vezi, fii atentă că asta, mai ții tu minte ce este? Asta de aici? Un vas de băut. Da, de băut. Un pahar. Exact, când am băut vin de nici noi nu știm exact ce era. Așa ni s-a prezentat ca fiind de trandafiri. Da, vin de flori. Exact, de flori. Foarte interesant acel tip de pahar. Pe mine m-a marcat, eu n-am mai băut niciodată dintr-un asemenea recipient. Da, deci este o stradă unde poți să vii și să admiri sau să cumperi. Sau să cumperi, sigur că da, diverse obiecte. Mie îmi plac foarte mult și aceste magazine unde poți să cumperi diverse mărimi de pensule și vezi că în spate are hârtie, da, pânză pe care poți să scrii. Da, uite, are unele și mai mari. Exact, foarte mari acolo în spate. Îmi plac foarte mult. Aici domnul șlefuiește din diverse pietre, forme interesante, dar uite, eu reușit să-mi dau seama. Niște
Da, acolo sunt într-adevăr niște animuțe, dar aici nu dau seama exact ce forme se reprezintă. Tu poți să-ți dai seama? Nu. E ceva, dar nu știm ce. Poate știți voi, scrieți-ne în comentarii, că nu ne dăm seama. Nu, uite, le face, probabil că așa Da, arată estetic. Da, cumva, au ele o simbolistică, pentru cu a le siguranță. pune la telefon, la breloc. Da, foarte frumoase sunt și tot îmi vine așa să dau cu mâna prin ele, dar mă abțin, ca să nu supăr pe domnul. Ce? Un suvenir foarte frumos de aici, din China, este și asemenea tip de evantai făcut din hârtie și pe care poate să-ți scrie diverse mesaje. Probabil că nu știu. Scrie acolo, nu știi, da, vezi tu acasă. El știe, artistul. Descoperi ori cu Google Translate, oricum era pe vremuri, că nu aveam așa acces la tehnologie și îți făceai tatuaj din acestea și aflai după niște ani că de fapt ți-a scris acolo ceva greșit sau ceva ce poate nu voiai să ai pe tine. Am găsit aici un perete unde sunt niște poze cu niște doamne, nu știm exact care este treaba și de aceea Yasmin se va ocupa acum să traducă, să ne spună și nouă ce e aici. Care este istoria din spatele acestui? Nu știu, pare că sunt femei de succes, dar nu înțeleg dacă e un panou din ăsta în care ele sunt cumva omagiate sau aduse în fața publicului sau își caută perechea. Noi suntem obișnuiți cu matrimoniale. De-aia vezi aici, poate înțelegem ceva. Teaching experts, sunt niște profesoare, profesoarele din oraș. Drăguț, uite, drăguț că e un asemenea tip de panou și aici și la fel. profesorii, stai puțin că eu văzusem doar femei aici, era și un domn. E un panou al reușitelor, să zicem, al oamenilor de societate. Ce zice, tot profesori. Da, tot profesori. Ia să vedem. Deci nu e panoul rușinii, ci este panoul celor care reprezintă. La o școală secundară, învață, predă engleză, la nu știu ce universitate, cam atât. Am înțeles, da, foarte frumos, uite, de asemenea panouri unde oamenii de succes sau, mă rog, cei care își dedică timpul comunității sunt omagiați. Eu nu mi-am dat seama pentru că pozele nu par formale, știi? Adică sunt selfie-uri foarte natural, sau... exact, da. Interesant. Atenție, țineți-vă, am prins un show aici, stradal. Cred că este ceva, nu știu, chinezii au talent, habar n-am ce se întâmplă aici. S-au adunat oamenii în stradă. Pare că se bucură de ceea ce se întâmplă aici. Domnișoara are mici emoții, dar se descurcă onorabil. Un fel de scenă așa, vezi, pe care se urcă probabil diversi invitați. Sau de la școala de muzică. Sau da, poate la școala de muzică. Oamenii de aici sunt cool așa. Da. Toți cei din jurii de acolo sunt foarte, foarte cool așa. Pentru iubitorii de trandafiri, ia uitați aici ce soi din ăsta imens. Adică mă refer eu un soi cu floarea cât un pumn. Ce frumoși sunt. Da, chiar sunt deosebiți. Da, într-adevăr, n-am mai văzut până acum așa trandafiri pe aici. Și ne bucurăm să putem să-i admirăm. Fetele s-au machiat, s-au aranjat, ba chiar au săbi în mâini. Deci să nu vă puneți cu chinezoaicele, da, să nu ne supărați că au săbi la ele, fraților. Au săbi. Mamă, uite ce pepeni uriași. Vezi? Mamă. Poți să-ți faci poză cu ei, ia du-te acolo. Ia, dă să iau și unul. Nu știu dacă mă lasă, dar l-am luat. Păi nu, pune-te în spatele, nu încerca să-l ridici. Aoleu, cât de greu e. E probă olimpică asta. Nu încerca, după aia crezi dacă îl spargi. Stai să nu cumva să se miște de aici, că mă pune să-l bădească. Da, ia uite ce stand frumos ai. Deci ăștia sunt bostand din aia de... șeșe! Uite, doamna, mi-a dat aici o bucată mare cât o felie. Hai! Pepene de șian. Stai că mă fac că mai poftez la una. Mamă, de dulce. Ce ești? Dulce, a? Foarte dulce. Ai văzut ca un alt aspect aici, nu știu, parcă nu sunt așa zemoși, sunt foarte cu mult zahăr. Făcut reclamă lui doamna? Da, asta e standul. Arată bine, nu știm cât costă ea. Dar sunt mega mari. Bună reclama. Vrei să-ți iau așa un pepene acasă? O băgăm în ghiozdan. Nu, dar vreau, ea întrebă. Hai să vedem cât e o bucată în asta. Ni hao. How much? Cât e?
15. Ok. 15. Aha. Da? Eu zic iubire să iei, că e păcat de ce aici. Bine, hai că iau. Ok. Da. Iau și eu una, ciga. 1. Aha. Yes. Pe scanăm aici, întotdeauna, da, la orice Ne-a stand te afla. convins, ce să mai... Ne-a prins că ne-a dat să gustăm și n-ai cum să refuzi și aici. Dar Deci standul 15, Vani se da? prezintă foarte bine. Și, deci doamna este Miss Pepene. Cam așa se prezintă. Miss Pepe. Dar mamă, sunt imensi. Ok, Incredibil, hai să da. iau una. Pe care să iau? Care e mai bună? Nu Asta? știu. Care sunt? Aia. Da, aia. Uite, asta e ce, doamne. Da? Asta? Aia. Nu-mi place. Nu-ți place aia? Crezi că ți dă pe aia pălită, nu? Asta e bună? Asta e bună. Ce? Da, simpatice doamnele. Adică știau să se vândă. Aveau acolo cu degustare, cu tot acum. Și când vedeai pepenii atât de mari, eu prima oară n-am crezut câți reali. Eu sper că ce-a tăiat acolo să ne dea e același cu ăsta. Noi Știi românul, că ăla ia. putea să fie unul Ia cumpărat. loc aici, uite, o bancă, Nu degustarea... arăta, ăsta nu arăta la fel de bine, de-aia mi-a fost mai Da? greu să le Păi, aleg. facem acum degustare, că Stați. dacă e vreo problemă, mergem acolo și facem, doamna, reclamații. Zicem, doamnă, ce ne-ați dat că nu e ce trebuia. Ia să vedem. Ia. E sau nu? Momentul adevărului. Bine, ia-ți bine, este Nu e și... așa dulce ca Nu? E bun, e bun oricum. E bun, da? Dar ăla ce ne-a dat, deci l-a ales pe ăla să fie Da? cel mai bun. Ia. După ăla ăsta nu mai e așa dulce. Da. Da, e bun. E bun. 15 ioani, o porție de pepene așa de mare, nu e preț rău. Nu? E ok. Hai, porție bună. Orașul Șian este foarte frumos de vizitat, inclusiv seara. S-a iluminat acum totul în jurul nostru, este un spectacol deosebit. Nu uitați să ne lăsați și nouă un like, un subscribe, un comentariu și de curând un hype. Asta o să ajute foarte mult algoritmul YouTube să vă recomande următoarele noastre episoade. Până atunci vrem să vă salutăm cu foarte mare drag de aici din China, unde ne simțim foarte bine. Vă pupăm și Ne vedem în următorul episod. ciao, ciao, Pa! pa, pa!